Vă salut, fraților! În acest videoclip o să vă arăt cum să schimbăm lamele la All Senior. După cum vedeți, pe această mașină de tuns am lamele originale cu care a venit mașina. Așadar, eu vreau să-i pun ceva de la Gamma și un cuțit de ceramică, tot de la Gamma. În acest videoclip o să vă arăt cum demontez acest cuțit și cum o să-l pun pe cel de la Gamma. Acest de la Gamma este modelul Vapor. Este între Fade și Taper. O scurtă introducere, dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați și la canalul meu. Dacă aveți întrebări, nu uitați să le lăsați în comentarii, idei de content, aș aprecia foarte mult. Haideți să trecem la treabă. După cum vedeți, am mașina de la All Legend și pe această mașină, la fel, am acest model de la Gamma, de modelul Vapor, mi se pare foarte interesant, iar cuțitul este tot de la Gamma și este din ceramică. Este foarte bun, calitativ, îmi place. Așadar, cât despre mașina Senior, îmi place foarte mult, iar cuțitul cu care vine, la fel. Mi-a plăcut foarte mult, a fost destul de ascuțit, doar că schimbând cuțitul cu cel de ceramică nu se va mai încălzi, adică este mult mai bine, plus că vreau să-l schimb, deoarece îl am de ceva timp și simt că trebuie ascuțit sau schimbat. Haideți să trecem la treabă. Bun, tot ce avem nevoie este o șurubelniță în stea, o pere, uleiul pentru lame și o să încep să desfac, o să schimb cuțitul, iar la sfârșit o să fac o recapitulare. Bun, fraților, după cum vedeți, am schimbat cuțitul și suportul pe care stă lama cuțitului. Recapitulare, ce am făcut? Am dat vechiul cuțit jos, am desfăcut cele două șuruburi, am curățat foarte bine în interior tot părul, iar apoi am pus noul cuțit, am pus ulei, iar apoi am pus lama pe care stă cuțitul, am pus primul șurub, nu am strâns de tot, l-am pus și pe a doilea, apoi am venit, am verificat, l-am centrat pe mijloc, apoi am făcut zero gap, în așa fel încât să pot să apuc cu unghia, să fie o mică distanță și gata. Foarte, foarte important, ca și tips pentru voi, mențineți cuțitul cu ulei în permanență, dacă nu în fiecare zi, undeva la 2 zile, puneți în colț câte 2 picături, este foarte important, prelungiți durata de viață a cuțitului și va fi mult mai ascuțit în permanență. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să-mi lăsați în comentarii. Până data viitoare!